Ce înseamnă bicameralism? Poate părea complicat, dar este simplu. Parlamentul României este format din două camere, Camera Deputaților și Senatul. Împreună acestea decid direcția legilor și a politicilor din țară. Dar cum am ajuns la această separare? Totul începe în 1858, când, după unirea Principatelor Române, România adoptă o structură parlamentară bicamerală inspirată de sistemele occidentale. Aveam adunarea deputaților pentru cetățeni și Senatul pentru elite. Constituția din 1866 consolidează această structură bazându-se pe modelul belgian. Camera Deputaților reprezenta poporul, iar Senatul un filtru pentru decizii. Perioada interbelică întărește bicameralismul prin Constituția din 1923, care susține o democrație parlamentară modernă. Însă, acest sistem va fi întrerupt în 1948. În perioada comunistă, bicameralismul dispare. Marea Adunare Națională devine legislativul unic sub controlul total al regimului comunist. Aceasta urmează a fi caracterizată de următoarele: lipsa opoziției politice, legi impuse de sus în jos, centralizare absolută, formalism legislativ. Dar după 1989, România a reiat tradiția democratică. Constituția din 1991 readuce Parlamentul bicameral, inspirat de modelele europene, pentru a asigura o reprezentare mai bună și o dublă verificare a legilor. În 2009, un referendum a propus Parlament unicameral. Deși majoritatea votanților au fost de acord, decizia nu a fost implementată. Bicameralismul rămâne până astăzi parte din democrația noastră. Dar ce decidem la alegerile parlamentare? Alegem componența Parlamentului, direcția politică a țării și viitorul prim-ministru. Votul tău influențează următorii 4 ani: sănătatea, educația, economia și multe altele. Nu lăsa nepăsarea să-ți decidă viitorul. Fii politicos.